Sunt într-o bancă. Nu sunt într-o bancă. Sunt acasă la Rubi. Uitați câți bani are aici. Mama, mâncați-i gura ta. Îmi dai și mie o cheie de la casă? Cum să nu? Adresa, cheia, ce mai vrei? Atât. Lino Leano. Lino, nu pot să cred cum ai spart masa asta, băi, frate, am lăudat masa. Nu, eu am spart-o, nu știu cum dracu am spart-o. Îmi cer scuze, Rubi, îmi cer scuze, de național. Public. Sunt cel mai prost prezentator, ți-am spus să nu mă inviți la tine. O să fac eu ceva rău. Credeam că se poate sparge vreodată. Da, nici eu. Era să sparg poții, bă. Am spart-o tu. Ei, instinctul țigănesc, ce să fac acum? Mă așteptam să-mi spargă masa un hoț, dar a venit Jador. Ei, cu negru, ei, nu-i mare diferență, că mă sângele tot da. Sângele apă nu se face. Rubi, pentru masa e că s-a iertat. Pentru tine că ești numărul 1.